Un loc din Alba peste care timpul a trecut și a lăsat urme adânci, a prins din nou viață datorită unui bărbat care s-a întors în țară pe meleagurile natale. Omul a recondiționat 8 case dintr-un sat în care mai locuiesc doar 2 persoane. Astfel speră să atragă vizitatori în zonă în care a copilărit și spune că doritorii nu trebuie să plătească pentru cazare. Indirect, locul te cheamă. De unde am plecat, a trebuit să revin, să-mi reîncarc bateriile, să reîncep. De unde m-am pierdut cândva și am plecat afară. După 15 ani petrecuți departe de casă, în Spania și Statele Unite ale Americii, unde a lucrat ca preparator fizic, Iulian s-a reîntors în județul Alba, în satul natal, Rachiș. A revenit cu dorința de a da viață unei moșteniri de suflet. 8 case construite din piatră într-un sat rupt parcă dintr-un colț de rai. Era mare parte o ruină, erau doar câteva ziduri în picioare, fără garduri, fără porți, abandonate. Le-am refăcut pe toate, fiecare casă cu identitate, cum mi-am amintit că era cândva, având fotografii de vremea aia. Aș vrea să găsesc oameni ce gustă și ei modul ăsta de viață, iubitori de animale, iubitori de natură. Casele le au gratuit la dispoziția lor, condiția să se autogospodărească. Pentru a păstra o fărâmă din vremurile de mult apuse, a refolosit tot ce a mai găsit prin casele în care au trăit bunicii și străbunicii lui. În baie am folosit o poliță din restul de materiale de la jugul de la boia a străbunicilor. Și am făcut o poliță pentru baie. Cred că are vreo 150 de ani. Ca și luminator am folosit o tracă de porci a străbunicii. Am vrut să redau la viață tot ce am trăit odinioară. Să se umple casele de copii, să refacem tot ce a fost odată, să văd animăluțe zburdând pe aici. Am vrut doar să am o liniște sufletească, că moșia bunicilor i-am redat viață. Locul în sine are un aer aparte, îți dă liniște, îți dă pace, îți dă bucuria de a te trezi dimineața. N-am mai trăit asta de mult, cel puțin în civilizație. În acest moment, satul este cumva în curs de a fi plin de viață iarăși. Bărbatul de 40 de ani s-a mutat în una dintre case împreună cu soția și cele 2 fete ale lor și, prin inițiativa lui, speră să atragă cât mai mulți vizitatori în zonă. Da. Florin, bună dimineața, bine ai venit! Bună dimineața, uite cu bine ce te-am poveste găsit. minunată te-am povestea întâmpinat. asta, da. Și minunată în același timp, în sensul în care astăzi observ și în general observ la o generație întreagă că nu se mai prețuiește nimic. Știi? Nu se mai prețuiește, cum să spun eu, ceea ce într-adevăr contează, valoarea, nu neapărat valoarea materială a lucrurilor, ci valoarea spirituală pe care o conțin anumite locuri sau lucruri. E foarte important să încercăm să redescoperim valoarea asta spirituală a vieții, ca să spunem așa. E foarte greu, e adevărat, pentru că vine o generație care nu este antrenată să facă asta, nu e deloc antrenată să facă asta, dimpotrivă, e condusă spre valoarea materială și atât, dar poate așa ușor, ușor și cu ajutorul nostru, al părinților, al bunicilor, al unor oameni care înțeleg exact despre ce e vorba, poate reușim cumva să readucem valoarea asta spirituală. Mi se pare incredibil la povestea pe care am văzut-o că totul a plecat de la un vis la care omul acesta nu a renunțat și părea aproape imposibil, nu știu, așa, să zicem că ți-ai fi propus să faci asta, dar când puneai pe listă lucrurile de care ai fi avut nevoie, plus timpul, energia și așa mai departe, părea un lucru aproape imposibil. Un demers foarte complicat, sigur, da. Și este probabil în continuare pentru ei. Și să-l faci așa, cu să păstrezi, ai văzut câte lucruri păstrase din ce a fost acolo. Asta este, că a păstrat lucrurile alea și le-a dat o utilitate, nu le-a abandonat. Pentru că dacă vezi un jug de ăsta de boi și îl vezi pe acolo lăsat pe undeva, zici, ce-i exact cu lemnele astea. Nu, le-a dat valoarea. Le-a schimbat poate destinația, că și-a făcut o poliță de baie, de acord, dar le-a readus în atenție și le-a dat o semnificație. Asta este important. Da, e foarte frumoasă povestea asta, foarte frumoasă.